Salutare, prieteni! De la 1 iulie, mama Rusiei a făcut un nou pas înainte. Nu pe frontul din Ucraina sau mai știu ce alte fronturi, ci în propriile instituții medicale. Fiindcă toate clinicile din Rusia au de la 1 iulie, pe hârtie cel puțin, sexologi, care este menirea lor, să-i ajute pe conaționalii cu probleme, cu anumite tulburări mentale, să depășească întrebările legate de homosexualitate. De fapt, Maica Rusie a deschis un nou front. Dacă s-ar fi putut opri la Varșovia sau la Berlin sau la Budapesta, nu ar fi interesat-o de problemele de cum își caută sau nu sexualitatea soldații sau cetățenii ruși. Dar cum oamenii au nevoie de un conflict și se pare că pe parte de conflicte spre vest le are greu, a deschis un nou front. Noi normalii și ăia puțin diferiți. Da. Fiindcă Putin și camarila lui vorbesc de mult timp despre practicile netradiționale, familia netradițională și competiția cu vestul, de acolo de unde vin toate practicile. Alexandru, eu sunt creștin și conservator. Am povestit o carte, netradițional se cheamă, acum câteva luni, în care un domn homosexual își povestea viața, cumva trauma lui. Dacă ăia, 1%, 2, 2,5, câți ori fi, dintre oameni, bărbați sau femei, nu sunt atrași de sexul opus și le provoacă chiar scârbă eventual, de ce să-i oblig eu să meargă în scârbă numai ca să-i pot accepta după aia? Acel băiat își făcuse rost de o consultă de conveniență cu o doamnă lesbi ca să poată merge la familiile lor acasă, la masă. Aici e problema. Nu sunt faunul acum să le spune la copii în școală că e ochii să schimb sexul. Doamne ferește așa ceva. Există educație sexuală. În care să spui, dar nu să faci prozelitism. Dar ăia care sunt, câți ori fi, 1-2%, de ce să-i forțăm fie prin instituțiile rusești, fie noi, în societățile noastre liberale, să fie ca noi dacă lor le repugnă? Să ne reamintim că România se află încă în faza în care trebuie să-și acomodeze legislația internă cu cea internațională, că tocmai am pierdut un proces foarte important pe tema asta, n-am mișcat încă nimic și e greu de crezut că guvernanții noștri se vor gândi să facă acest lucru în preajma unui an electoral foarte important. Dar să revenim la rușii noștri. De ce? Iar citezi? Da, din Putin sau din cine? Nu, din ziarul oficial al Parlamentului Rus. Cum se cheamă? Pravda? Ajutorul unor astfel de specialiști este necesar dacă o persoană dorește să se recupereze de frigiditate, impotență sau de astfel de încălcări ale comportamentului sexual, precum fetișismul, masochismul și sadismul. Așa sună comunicatul preluat de autoritățile centrale moscovite și rusești în general pe tema asta, care oricum cât de invidiați ar fi oamenii de puritania de prin secolele 16, 18, 19, da. Să poți să spui că faci politică de stat în a ține oamenii în patul ăla lui Procust. Dacă nu ești ca mine, ai o problemă fie la picioare, fie la cap, nu? Da, asta e o problemă, fiindcă și OMS-ul tocmai a eliminat, nu tocmai, sunt an bun de când a eliminat de pe lista bolilor mentale homosexualitatea și cu toate acestea... E diferență, nu e boală. Există în continuare tot felul de dezbateri și puncte de vedere diferite. Numai dacă ar fi să-i întrebăm pe anumiți politicieni de la noi ce părere au pe chestiunea asta și ne-am trezit cu dita mai dezbaterea, în flăcări, bineînțeles. Așa cum știm noi românii să o facem. Deși noi românii ca și popor suntem toleranți și n-avem niciodată treabă, sau cel puțin în cercurile mele, de ce face unul dormitor, dacă e masochist. Ați ne amintim că în urmă cu câțiva ani erau destule șuturi luate de oamenii care ieșeau la parada. Cât erau? Diverse. Erau niște zeci de oameni și nu era reprezentativ. Oricum, nici la noi nu cred că s-a schimbat fundamental povestea. Dar noi nu... O aducem în față. Rămânem încă fideli acelei maniere de a pune gunoiul sub preș. Cum spunem ce mai mulți? Iar rușii au deschis un nou front de data asta în societatea lor, nu în afară. Sau o nouă cutie a Pandorei. Vom vedea. Oricum la ei pe stradă nu există niciun fel de gay.
toate lucrurile sunt absolut normale. Până atunci, suntem Alexandru Catalan și Vicențiu Popa și ne dorim să fim lăsați în normalitățile noastre.